Bună ziua și bun găsit, vă spunem și de această dată. Vă invităm să rămâneți în continuare alături de noi. Discutăm astăzi timp de o oră despre învățământ. Iată, suntem la final de an, perioada în care se trage linie, se măsoară rezultatele, în care elevii susțin evaluările naționale, fie că vorbim de evaluările la finalul clasei a 8-a, fie că vorbim de examenul de bacalaureat și se pregătesc pentru o nouă etapă din viața lor. Din păcate, prea puțini, am putea spune, ne spun statisticile, dintre copiii României, fac acest pas firesc. Despre ce ar trebui să ne spună cifrele din sistemul de învățământ, despre ce ar trebui să ne spună rezultatele la evaluările naționale, atât în ceea ce privește școala românească în general, cadrele didactice în particular, dar mai ales noi ca și societate, încercăm să discutăm astăzi cu domnul profesor Nicu Cotescu, președinte Sindicatul Învățământului Spiru Haret Dolci. Domn profesor, vă mulțumesc tare mult pentru prezența. Bună seara tuturor, vă mulțumesc și eu și vă felicit ca de fiecare dată pentru că arătați un interes deosebit pentru sistemul de învățământ. Domnul profesor, avem puține certitudini în viață, în general, însă cu siguranță datele statistice rămân printre cele mai precise informații la care avem acces. Aceste informații ne arată că pierdem un număr foarte mare de copii, de elevi, de români până la urmă pe parcursul sistemului de școlarizare, chiar pe parcursul învățământului obligatoriu. Fără statistică, cred că până la urmă nicio instituție nu poate funcționa. Este foarte importantă și orice conducător de instituție ar trebui să aibă pe masă în permanență această statistică din anii anteriori și prezent pentru a-și face o strategie pentru viitor. Eu am lucrat foarte mulți ani cu aceste date, cu aceste cifre, prin prisma funcțiilor pe care le-am ocupat de-a lungul anilor, până la nivel înalt și foarte înalt, dar am avut și am învățat și colegii mei să urmărească aceste date statistice pentru a-ți forma până la urmă, așa cum spuneam, o strategie pentru viitor. Se vede un declin, s-a văzut întotdeauna un declin, până la urmă nu este o noutate. Interesul și importanța acordată învățământului în ultimii 30 de ani din partea decidenților politici poate spune foarte multe. Și știți bine că cel puțin noi în sistemul de învățământ, personalul didactic, școala, salariații în învățământ, liderii de sindicat, am tras în permanență semnale de alarmă pentru că direcția nu este bună și atenția acordată până la urmă profesorilor s-a reflectat și în rezultate, în momentul în care un copil de ani și ani de zile poate reclama în fața unui dascăl că e îmbrăcat mai bine, că arată mai bine, că reușește în viață și fără să vină la școală, fără bani, am avut modele arătate de mass media și nu puține. Ce să înțeleagă o societate în o astfel de prezentare? Și încă o dată, ani de zile s-a vândut până la urmă ceva fals, ceva putrid și noi culegem în fiecare an ceea ce s-a intenționat. Este foarte greu să pui lucrurile la punct, nu este simplu. Este simplu să vorbești, este simplu să spui păreri, teorii, proiecte, dar e mai greu să le pui în practică și în practică am văzut interesul decidenților de-a lungul anilor pentru învățământ și ne referim aici decât la acel renumit articol 8 din fosta lege 1 care s-a și încheiat neaplicându-se absolut niciodată, articolul 8 care spunea că învățământul din România, pe lângă faptul că reprezintă o prioritate națională, va primi și 6% din produsul intern brut. Și să reamintim, este vorba de o precizare legislativă realizată în urmă cu mai bine de un deceniu, care nu s-a pus niciodată în practică. Categoric și a fost moștenită noua lege, ne-a zbătut pentru ea, s-a dorit la un moment dat să fie eliminată și această prevedere și acea prevedere cu salariu mediu pe economie pentru un debutant. Au fost introduse prin negocieri sindicale în proiectul noii legi, pe final, înainte de a intra în guvern și în parlament pentru validarea acestei noi legi, au fost eliminate. A inflamat, dacă nu era suficientă, nemulțumirea colegilor noștri din sistemul de învățământ.
A inflamat și mai mult și am văzut anul trecut că ne-am adus aminte de toate problemele existente în sistemul de învățământ după Revoluție și le-am adus în fața decidenților și amploarea acțiunii pe care am reușit să o dăm anul trecut prin organizarea unei acțiuni de protest, iată, după 18 ani, a unei greve, după 18 ani, marșuri istorice care aproape tot la fel în urmă cu 20 de ani se mai organizau. De obicei se mergea cu 1000-2000 de colegi în piața, la Piața Victoriei, la guvern, se strigau nemulțumirile și se mergea acasă. Iată că anul trecut nu am mai suportat aceste. Și am avut și eu o contribuție cât s-a putut de mult în a îmi susține punctul de vedere și a organiza unele de cele mai mari proteste de după 1989, pentru că s-a ajuns prea departe. Adică, ce am observat? Dacă decidenții politici după 30 de ani și-au asumat să aluce sistemul de învățământ așa cu picătura, câte puțin, câte puțin, numai să nu murim de foame, pentru că bugetele de la buget se pornea. Când se formau bugetele pentru instituții în luna decembrie, la învățământ se ajungea la fundul sacului întotdeauna, nu există și ajunsem la performanța în ultimul an să se aloce undeva la 2,8%. Se făceau niște glume că în loc de 6,0 o să ajungem la 0,6 alocare din PIB. Adică, în loc să urci în fiecare an, cât se poate, 0,2 cu 0,2, păi în 10 ani, puteai să aloci 2% peste 2,5-3% cât alocai de drept și ajungeai la 5%, așa cum am văzut în alte sectoare de activitate, în sănătate, în armată, că s-a putut, s-a reușit. Noi nu am cerut de azi pe mâine, dar în 10 ani este incredibil și vezi până la urmă rezultatul. Dar rezultatul pe care îl vedem pe stradă, în societate, la teste, problemele operatorilor economici cu absolvenții, fie că sunt de învățământ preuniversitar cu 12 clase sau învățământ profesional, fie că probabil sunt din sistemul universitar, operatorul economic se lovește de o mare problemă. Absolventul nu este la fel de bine pregătit, nu-și dă la fel de bine interesul, se plictisește la locul de muncă, este agitat, îi schimbă locul de muncă, cere mai mult, adică n-am cultivat nici în munca, ca să zic așa, cultul muncii a dispărut, că cel care muncește e prost. S-a cultivat ani de zile, inclusiv în ceea ce privește mijloacele de divertisment. Dacă ne uităm la muzica pe care o ascultă tinerii, s-au cultivat anumite mesaje care, la nivel subliminal, am putea să spunem că afectează și să ajungem să vedem tineri care refuză efectiv și folosesc deseori sintagma: eu nu mă ridic din pat pentru banii ăștia. Da, eu m-am avem iarăși un procent foarte mare în ceea ce privește tinerii, așa numiți niți, cum sunt ei numiți la nivelul Uniunii Europene, care nu sunt prinși nici în sistemul de învățământ, nu sunt nici la muncă, un procent covârșitor pe 20, 34, 35 de ani. Suntem undeva de vreo două ori și ceva mai mult decât media Uniunii Europene. Practic niște oameni aflați în plină putere, care nu știm unde sunt și ce fac și din ce trăiesc. Făceam la un moment dat o statistică să vedem ce înseamnă abandonul școlar, cel puțin la nivelul județului Dolj, pentru că Institutul Național de Statistică ne acorda un procent de 20% de abandon școlar. Și a ieșit o situație foarte interesantă. La nivelul județului Dolj se nășteau 6.000 de copii pe an. Era ceva, o ciclicitate de genul ăsta, plus minus, în jur de 6.000 de copii și se înscriau în clasa pregătitoare în jur de 5.000. Deci de acolo reșea un procent de 20%. Era o statistică brută. Adevărul e undeva la mijloc, pentru că sunt copii care se înscriu la școală și nu mai frecventează și îl declar cu abandon și ăla este termenul oficial. Dar preluat de la INS, rezulta faptul că cei care se nășteau și nu se regăseau în băncile școlii, termenul era tot de abandon școlar, ceea ce este un lucru total diferit. Dar iată că 1000 de copii din 5.000 în fiecare an nu se regăseau la școală. Astăzi nu mai știu, probabil este aceeași situație, pentru că eu am luat Institutul Național de Statistică de la Evidența Populației, când ocupam o funcție oficială, am solicitat pentru 12 ani și să văd
câți elevi ni s-au înscris nou în sistemul de învățământ din județul Dolj în 12 ani și câți s-au născut în 12 ani și constatam același lucru. În procente, circa 20% nu ajungeau să se înscrie în clasa pregătitoare. Ori, e foarte interesant de ce totul statul niciodată nu s-a interesat să aibă un departament la minister ceva, să vadă acești 1000 de copii unde sunt. Sunt în alt județ, sunt plecați din țară, sunt acasă și nu frecventează. Adică eu pot să mă îngrijesc de un procent 4-5% care, sau 2% care îi declarăm cu abandon, vin la școală, 2 ani de zile nu mai frecventează, îl declar cu abandon. După care trebuie să vezi unde se duce acel copil. Se pot face foarte mult lucruri din statistică dacă vrei să rezolvi o problemă. Dacă vrei să o arunci doar în sarcina școlii și în curtea unităților de învățământ, într-un sistem subfinanțat, încă o dată, nu devine a devenit o marotă sau o chestiune atât de penibilă să spui sistemul de învățământ este subfinanțat, încât multă lume, iarăși veniți cu teoria asta că este subfinanțat. Păi așa și este în momentul în care tu ai avut doar câțiva ani din 30, undeva la 4% din PIB, restul media este în jur de 2,5-3% într-un sistem unde funcționează cea mai mare bogăție a unei țări, copilul, da? Am avut peste 4 milioane, 3 milioane de copii, că și numărul de elevi a scăzut. Avem în jur de 300.000 de salariați plus toate celelalte nevoi, pentru că copilul de ani de zile nu mai se mulțumește să vină la școală, iar școala să fie o instituție unde găsește o bancă, un scaun și o tablă. Deci are nevoie de dotări școala, de modernizări, pentru că și la el acasă lucrurile s-au modernizat, au avansat și au un telefon. Nu mai poți să vii la școală astăzi și să fii la nivelul rudimentar. Tehnologia avansează, deci trebuie o updatare permanentă a unității de învățământ și din punct de vedere al infrastructurii și din punct de vedere al dotărilor materiale și din punct de vedere al plății salariale ale colegilor noștri și a perfecționării continue. Deci sunt vreo 4-5 capitole unde statul, dacă vrea să rezolve problema, poate să intervină, și atunci când peste 4 sau 5 ani ai tras linie, și mai spuneam într-o emisiune a dumneavoastră, și aduci toate unitățile de învățământ din România la un standard, la un stas, pentru că sunt unități pe care le vedem la televizor, prin mass media, care sunt date exemple și felicitări respectivilor primari, manageri de unități, sunt aduse la un nivel extraordinar de avansat, unde îți vine, vii cu drag la școală, ai cele mai bune condiții, dar reprezintă un procent poate până la 30%, restul sunt unități care cade, mai vedem că sunt sprijinite cu tot felul de propte școlile, am avut copii care s-au necat în fose septice, am avut tot felul, și este un adevăr. Deci până la urmă nu am văzut un proiect de țară la nivelul unui ministru sau la nivelul unui guvern să vină să spună că în 5 ani de zile noi aducem toate unitățile de învățământ la un standard. Ce trebuie să avem la aceste unități? Venim în continuare și furnizăm o chestiune foarte simplă. Dotăm unitățile cu tablete. Și cu asta am rezolvat problema. Tablă interactivă și tablete. Tot dotăm de câțiva ani. Nu s-a mai finalizat acest proces? Știu, dar vedeți dumneavoastră tabletă și tablă. Păi eu nu o să mă duc acum, copilul se duce la școală și de luni până vineri 5 ore, 6 ore pe zi, el stă cu tableta în față și cu tabla. Și-au dat seama țării mult mai dezvoltate decât noi, Suedia, Norvegia, că au practicat la nivel unii pilot, alții la nivel național, și-au dat seama că nu e un sistem, nu mai știu copiii să citească, nu mai știu copiii să scrie, pentru că programul pe laptop făcea pentru ei totul. Copilul vorbea și laptopul scria. Ei este nu mai o caracteristică a acestei generații. Cred că foarte puțin dintre ei mai știu să scrie de mână. Scrisul de tipar. Suedia a trecut recent, Franța vrea să revină la învățământul tradițional pentru că au eliminat, au relaxat tot felul de situații și uitați ce paralel foarte interesantă, pentru că și noi am început să preluăm, să dăm foarte multe drepturi. Eu nu spun ca elevul să nu aibă drepturi, Doamne ferește, pentru că stă la masă lângă, este partenerul patronatului, al ministerului, este principalul partener, este beneficiarul principal al educației, elevul. Dar sunt lucruri pe care
poți să le negociezi, poți să le accesi, lucruri peste care nu poți să treci. La fel părinții, dar și școala. Și noi trebuie să fim parteneri, nu pe rândul 2 sau pe rândul 3, pentru că cred că suntem cei mai mari specialiști în domeniul ăsta al educației. Nu să fim întrebați a treia mână după ce s-a scris un proiect, sau să nu se ține cont de ceea ce spunem. Și în momentul ăsta noi suntem în derularea aplicării noii legi a învățământului. A adus lucruri foarte bune și sperăm noi că se va aplica la virgulă, articol cu articol, aliniat cu aliniat, această lege. Din păcate au apărut deja ordonanțe de prorogare a termenelor, ceea ce nu ne face cinste. Adică dacă noi am făcut anul trecut o grevă pentru recâștigarea demnității, în primul rând, în fața societății. Intenționăm să vă întreb ce și cât s-a respectat din promisiunile care au fost realizate, din acordul care a fost încheiat în vederea încetării protestelor. Da, Narcisa, suntem în luna iunie. Din punct de vedere al salariilor în învățământ, cred că acum trebuia dată ultima tranșă, nu? Eu am militat pentru această grevă și m-aș fi bucurat ca ori de câte ori era nevoie să ieșim în stradă. Din păcate n-a mai avut nimeni speranța, nu mai credea nimeni că se va face ceva. Las că ați mai spus, 18 ani este mult. Cred că la 5, maxim 10 ani de zile, o lecție de democrație. Încă noi n-am reclamat, până la urmă nu ne dă guvernul. Problemele noastre veneau mult din spate. Da? Iată, 2003-2005, de atunci n-am mai făcut nimic și de atunci ne aducem aminte că am trecut prin niște tăieri de salarii, tăieri de niște drepturi, veniturile ne-au scăzut cu 40%. Am avut salariu de merit, am avut 2% fond de salarii, am rămas în urmă cu o grilă de salarizare, adică în permanență noi am avut numai probleme. Când probabil vorbeam de învățământ, toată lumea se lua cu mâinile de cap, pentru că avem mai probleme. Păi în momentul în care puteam să venim la o masă a negocierilor cu drepturi de plin, în așa fel încât în momentul în care ne prezentăm și nu sunt numai problemele noastre, atenție, nu sunt doar problemele noastre ale profesorilor, și noi ne dorim să lucrăm în condiții bune și noi trebuie să venim demni la serviciu, dar avem colegii, din păcate, bruscați în unitățile de învățământ, amenințați în unitățile de învățământ, pentru că în continuare n-ai împrejmuire, n-ai cameră, n-ai pază, n-ai un statut în societate cu o protecție. Oricine vine și te ia de cot și te scutură și te intimidează, copii care trebuie să le motiveze absențele să-și ia bursa, eu știu că ai pus o notă sau că i-ai spus ceva unui copil, sunt situații și situații, pentru că sunt, poți fi și de o parte și de cealaltă. Dar anul trecut, iată că am fost, am avut o organizare, cred, exemplară și am reușit să determinăm toți colegii noștri să acceseze la această mișcare. Am pornit acele proteste și noi în Craiova, în piața Mihai Viteazu, în premieră, am făcut două acțiuni cu sute și mii de colegi din județul Dolci care au venit, de asemenea în București, în acel moment, acele poze memorabile și emblematice care vor rămâne în analele istoriei sindicale, pentru că, până la urmă, sindicalismul se face la masa negocierilor și în stradă. Și vor rămâne în percepția publică acele imagini pe podul Basarab și în fața Cotroceniului și în piața Victoriei. Dar iată, a trebuit să plecăm din clase, a trebuit să plecăm din școală și să predăm o lecție în stradă. Nu ne-a fost ușor, am fost acolo, a fost foarte greu pe aceste călduri și anul trecut s-a meritat să traversez kilometri, 6-7 km. S-a respectat din acordul? Am ținut atunci foarte mult să se încheie o ordonanță de urgență, un act normativ cu o putere, nu ordin de ministru sau nimic, doar un acord și atât, nu, pentru că acordul s-a mai încheiat. S-a încheiat acea ordonanță 57 și până la urmă singurul lucru care nu a fost pus în aplicare, dar este o situație care depinde și de toate celelalte sectoare bugetare, este vorba de noua lege a salarizării. Noua lege a salarizării, un articol din acea ordonanță, din negocierea noastră, vorbește despre faptul că un debutant trebuie să pornească de la salariul mediu pe economie în noua grilă a salarizării.
A fost prioritate pentru guvern legea pensiilor care a fost publicată, legea salarizării, negociere și cu celelalte categorii, în așa fel încât să nu se mai creeze diferențe între categorii de personal, cu studii, fără studii și așa mai departe. Deci, este teamă de anul 2025? Trece, anul acesta avem toate rândurile de alegeri, da. După care intrăm într-o perioadă de liniște în care de cele mai multe ori se întâmplă și măsuri care nu sunt neapărat pe placul populației. Doamna Narcisa, mie niciodată nu mi-a fost frică și vă spun și de ce. Pentru că am încercat să fac tot ceea ce depinde de mine, să mișc lucrurile din loc. Dacă am reușit, n-am reușit doar pentru mine. Dacă n-am reușit, încerc să văd unde n-am mers, ce n-am mers și să mergem în continuare. Pentru că anul trecut, 2023, este și primul meu mandat în funcția de președinte. Sunt destul de multe realizări. O să am un raport de activitate destul de consistent, pentru că începând cu 2020 s-au întâmplat lucruri bune în sistemul de învățământ. Iar anul trecut, doar gândindu-ne că au fost 5 ordonanțe de urgență pentru majorări salariale, începând cu luna mai, cu iunie, cu decembrie, care s-au pus în aplicare și anul acesta, n-aș vedea o problemă să readucem în atenția decidenților politici, dacă au uitat, cred că nu au uitat, ceea ce s-a întâmplat în 2023. Adică am învățat lecția asta, o uitasem. Aceea a protestelor, a grevelor, a marșurilor de amploare. O uitasem și noi, probabil o uitaseră și decidenții, și iată că nu cred că pot să-și permită. Singurul lucru ce se poate întâmpla este ca, din punct de vedere al punerii în aplicare a legii noi a învățământului, să se gândească și să prevadă un alt tip de planuri de învățământ pentru următorii ani. Noi vedem structurată legea, ne-am zbătut să venim cu un plus acolo și sunt lucruri foarte frumoase, dar au mai rămas ordine de ministru, nu puține, peste 200, de punere în aplicare a legii. Ele au tot fost amânate. Trebuia să, știți, inspectorul școlar trebuia să devină direcție județeană, casa corpului didactic, ARACIP-ul, cu asta trebuia să înceapă, după care câteva ordine foarte importante pentru organizarea și desfășurarea sistemului de învățământ, și vorbesc aici despre statutul elevului și despre regulamentul de organizare și funcționare. Nu a ieșit decât regulamentul privind funcționarea Consiliului de Administrație. Celelalte două sunt acum în dezbatere publică și apar niște lucruri foarte bune și foarte importante, și vă dau un singur exemplu, pentru că iată ce s-a încercat în 2014-2016, deci în 2014 s-a schimbat primul regulament de organizare după 2005 și în 2016 prin statutul elevului au dispărut multe dintre sancțiunile pe care le aveai la îndemână, graduale, bineînțeles, să poți să le aplici unor elevi în situația încălcării regulamentelor școlare. Și dacă până în 2016 aveam 8 sau 9 sancțiuni graduale, inclusiv exmatricularea, în 2016 le-au dispărut definitiv. Nu aveam decât 4 tipuri de sancțiuni la îndemână: mustrare, observație, mutarea disciplinară la altă clasă și nu se putea pune în practică pentru că altă clasă paralelă în multe școli nu există, decât un singur rând de clase. La alte școli unde există clasa paralelă, baie intensiv, baie biling, baie altă specializare domeniu, și iar n-am clasă paralelă, deci nu se putea aplica, și retragerea bursii dacă aveam. Deci, până la urmă, nu rămâneai decât cu acea observație individuală, care nu mai aveai voie să o faci în fața clasei, să arăți un exemplu și pentru ceilalți, adică nu să trag eu de urechi elevul. Uitați, s-a greșit aici. Da? Nu e bine, pentru că ce se poate întâmpla? Trebuie să am o observație individuală între patru ochi cu elevul. Venea, nu venea, mă asculta, nu mă asculta, și rămâneam doar cu această observație individuală. Iată că după, din 2016, după 8 ani de zile, când vedem totuși că nu ai efectiv ce măsuri să aplici la nivelul unității de învățământ și colegii mei sunt disperați pentru că nu mai au școala, conducerile, ce măsuri să aplice, iată că în proiectul nou, un proiect de statut, se intervin până la urmă cu 10 măsuri, deci de la 4 sunt 10 măsuri graduale, unde vorbim despre suspendare de la cursuri, suspendare care a dispărut în 2016, era în vechiul regulament de organizare,
Vorbim despre preavizul de exmatriculare, vorbim despre exmatriculare de la nivelul clasei a 5-a, bineînțeles, nu mai jos. Și de aceea renumită propunere privind acea sală de lectură, transformată în sală de detenție prin bunăvoința mass media. Este vorba despre o sală de lectură pentru a trimite copilul atunci când deranjează ora excesiv și nu mai măsuri până la urmă. Copiii în ziua de astăzi vedem că au fost miniștri care au spus că am pierdut lupta cu drogurile. Deci ieri alaltă vedeam la știri că la un birt dintr-un sat îndepărtat se vindeau droguri. Deci iată până unde au ajuns drogurile, până în ultimul sat din țară. Și noi ca școală trebuie să ne luptăm și cu, deci cu comportamente. Copilul nu vine la școală odihnit, mâncat, liniștit, se așează în băncuță și noi predăm materia, conținutul, îi predăm cunoștințe. Nu, deci trebuie să gestionăm comportamente care au devenit din ce în ce mai agresive și nu știm dacă elevul a mâncat ceva, s-au certat părinții acasă, a consumat vreo substanță. A venit agitat că se uită numai pe TikTok și ulterior suntem trași de mânecă de ce elevul nu a învățat lecția. Păi lecția... Și să nu uităm că într-o clasă sunt totuși peste 20 de elevi. Cadrul didactic este unul singur și un element disturbator dacă ai în sală. Știm ce se întâmplă, mai ales la anumite vârste, cum este la pubertate, la adolescență, când simt nevoia să se dea în spectacol și este suficient să fie unul pentru a nu te mai putea înțelege cu... Da, și aici intervine vocația și tactul cadrului didactic. Cât de repede poate să gestioneze, ce poate să facă. În condiții normale se poate aplica vocația, tactul și, foarte interesantă și măsurile pentru... didactice, dar în momentul în care vine un băiat care este bruiat de anumite substanțe ilegale, droguri sau la limita legii etnobotanicele, nu știu cât mai funcționează instrumentele învățate pe parcursul timpului de către cadrul didactic, care funcționează la un copil care... Să știți că sunt țări în lume care au început să implementeze cursuri de pregătire, nu de specialitate pentru colegi, cursuri de pregătire pentru autoapărare și cursuri de pregătire pentru a gestiona situația copiilor sub influența substanțelor psihoactive. Tocmai de aceea s-a venit cu această propunere. Poate îi face bine copilului să stea puțin, nu, să se odihnească, eu știu, o fi agitat și mai departe, pentru că intri într-un conflict. De ce? Pentru că în momentul în care un copil deturnează lecția și atrage privirile asupra lui, pentru unii devine distracție, dar pentru alții poate să deranjeze și atunci îți reproșează ție ca și cadru didactic, luați măsuri că ne deranjează și noi nu vrem să fim deranjați. Și atunci ești între ciocan și nicovală. Trebuie pe de o parte să-l liniștești perspectivul, pe de altă parte copiii ceilalți îți spun să iei măsuri să nu mai fie deranjați. Și atunci nu mai ai nicio pârghie. Tocmai de aceea, iată, aceste măsuri, cele 10 măsuri care vin în proiectul regulamentului de organizare și al statului elevului, sperăm să rezolve, dar rezolvă momentan. Aceste probleme nu se rezolvă pe termen mediu sau pe termen lung. Nu poți să le rezolvi decât momentan. Ori pe termen mediu și pe termen lung, problemele sunt mult mai complicate. Noi trebuie să mergem la familie, adică problema este una comună și tocmai de aceea ne trebuie finanțare. Fără finanțare nu poți să faci absolut nimic, pentru că ai nevoie de bani în permanență și directorul trebuie să aibă la dispoziție, atunci când își formează un buget, sume de bani pentru a-și rezolva aceste probleme și colegii noștri trebuie să aibă o salarizare bună și foarte bună pentru a fi motivați și a putea să reziste, să treacă peste aceste situații, pentru că problema sănătății psihice, să știți că și la colegi, este din ce în ce mai important de menținut în condițiile în care și acești copii tineri involuntar
au o atitudine mult mai agitată, așa cum spuneam, consumă substanțe din astea energizante, fumează, beau nu știu ce sucuri la fel de cărora le influențează starea de liniște, de atenție, consumă și substanțe. Și atunci, iată, și tu ca și cadru didactic, la un moment dat mai ai nevoie și de o anumită zonă de confort ulterior, de relaxare. Avem colegi care se duc la tot felul de medici, de tratament, pentru că nu e ușor să reziști într-o asemenea tensiune și presiune zi de zi. Adică noi vorbim despre un coleg care are 4-5 ore zilnic și are în clasă, funcționează, cum a spus, cu o medie de 20-25 de copii, ori 5 ore, gândiți-vă că are peste 100 de copii pe care trebuie să-i asculte, să-i înțeleagă, să gestioneze. Dacă revenim la întrebarea dumneavoastră, ce se întâmplă după 1 ianuarie 2025, noi sperăm să fie să intre în dezbatere publică noua legea salarizării, unde avem acest punct de la care, pe care l-am negociat și de la care pornim ca un debutant să pornească de la salariul mediu pe economie și ulterior să crească gradual. Această lege are în vedere, din câte am înțeles și din câte am citit, o plată, o salarizare diferențiată de la caz la caz, pentru că se ridică două, s-au ridicat imediat două întrebări după ce s-a dat ordonanța de urgență de majorare a salariului anul trecut. Și să știți că majorarea a fost mai mare de 25%, a fost o negociere atunci mult mai bună și decidenților le-a scăpat un amănunt. Noi am negociat 25% la salariul de bază, ori fiecare salariu de bază ulterior cuprinde 5 categorii de vechime. Și acest salariu de bază a trebuit să fie înmulțit cu cele 5 categorii de vechime și majorarea salarială a fost de peste 30%. Adică cele 5 categorii, prima este prima vechime, de la 3 la 5 ani se mulțește cu 7,5, ulterior două tranșe de 5% și încă două tranșe de 2,5 până ajungi la vechime maximă la peste 20 de ani, conform celor 5 categorii de vechime. Cu alte cuvinte, bugetul de major salarial trebuie să fie undeva la 2,8 miliarde de lei din calculele guvernului și a ajuns undeva la 3,5 miliarde, tocmai că această majorare, aceea de 1300 de lei de anul trecut, s-a aplicat sau de bază și nu la salariul de încadrare al salariatului. Sperăm ca această grilă de salarizare să nu cuprindă să aibă anumite surprize și la cele două teme ridicate foarte importante, de când încep rezultatele, progresul la clasă, odată ce am crescut și am majorat salariile în sistemul de învățământ și cum se va face plata diferențiată, pentru că a existat o opinie și o declarație publică a unui decident politic care a venit să spună totuși că unii profesori au olimpici, alții nu au olimpici. Și de aici o întreagă dezbatere și discuție. Eterna tema de discuție cu privire la salarizarea pe bază de performanță. De performanță. Acum, dacă ne uităm la orice... Se poate face acest lucru într-un mediu care este atât de diferit până la urmă, că nu putem să privim precum calul, să avem ochelari de cal. Diferența între o școală și alta, chiar și în interiorul aceluia și oraș, este enorm. Da, acesta, în primul rând, a fost impardonabil. De ce? Pentru că noi am așteptat de 30 de ani de zile să avem niște salarii cât de cât decente. Și imediat să vii cu teoria, vă plătesc diferențiat și când apar rezultatele. Nici n-am încheiat bine legea salarizării, de unde să vedem că spornim de la salariul mediu al debutantului. Nu mai este mult până acum. La 1 iunie un debutant va avea undeva în jur de 4500 de lei net.
Iar salariul mediu pe economie, conform bugetului asigurării sociale de stat pe anul 2023, așa cum am scris în ordonanță, e undeva la 4.800. Deci diferența până la salariul mediu nu mai este foarte mare. Suntem aproape de acest salariu mediu pe care l-am negociat, dar nu vii imediat, pentru că în învățământ am mai dat exemplu, nu este ca o fabrică de pantofi, când începi producția și la sfârșitul liniei vezi că e și bun sau strâmb și repari linia așa a doua zi. Aici vorbim de cel puțin un ciclu aici de învățământ. Aici este un ciclu de învățământ, adică trebuie să aștepți 4 ani, 5 ani să ai niște programe aerisite, să ai școli unitare, cum vorbeam înainte, nu una are totuși luna de pe cer și celelalte peste 50% n-au nimic. Avem medii foarte dezavantajate, foarte diferite. Adică cu cât ne îndepărtăm de marele urban, unde marele urban câștigă copiii printr-o pregătire, este o altfel de educație, o astfel de implicare, o astfel de atenție a părinților față de școală. Dar chiar și în urban, cum poți să evaluezi un cadru didactic prin comparație cu altul în momentul în care avem unități de învățământ preuniversitar, unde se intră cu nota 3 la evaluarea națională? Deci ăsta este nivelul cu care copilul pleacă din gimnaziu. A reușit să-l aduci pe acesta la nota 6 pentru a lua examenul maturității este un efort imens, spre deosebire de copiii de la colegiile bune, în care practic lucrezi cu altceva. Îți vin copii care poate că vin cu media 9, cu media 10, cu informații acumulate temeinic în gimnaziu. Cum poți să compari cadrele didactice dintre cele două unități de învățământ? Pe baza ce? Da, nu se pot compara și nici nu se poate... Pe lângă diferențele comportamentale care se resimt între copii. Un copil care vine cu media, cu 3 la evaluarea națională la finalul clasei 8-a, cu siguranță este un copil neglijat în familie, un copil până la urmă cu o educație precară, inclusiv la nivel de individ. Da, este o dorință probabil a cuiva, că e o persoană, că sunt mai multe, să pună în practică un proiect de a plăti mai mult anumiți colegi. Eu acum nu vreau să ne uităm doar spre sistemul de învățământ. Dar este adică foarte periculos dacă se întâmplă acest dacă lucru și dacă te se uiți creează doar spre sistemul de învățământ, situații. Doar spre sistemul de învățământ și nu spre toate celelalte categorii socioprofesionale, mă gândesc la sistemul bugetar. Adică pentru unii faci criterii din asta de plată diferențiate și pentru ceilalți nu. Este foarte complicat în învățământ. De ce? Pentru că aici nu suntem ca într-o întreprindere, eu fac mai multe șuruburi. Preluăm copii, așa cum am spus, din mediul total diferite. Dacă vorbim despre învățământul liceal, lucrurile sunt mai simple, pentru că eșalonăm puțin pe unitățile de învățământ unde sunt repartizați în funcția mediei de repartizare. Dar dacă plecăm de la grădiniță, unde avem foarte mulți copii care nu vin la grădiniță și se trezesc în clasa pregătitoare cu cunoștințe zero și cu percepții zero și au un decalaj foarte mare. Dacă ne uităm la clasa 5, unde vin copii din învățământul primar, unde au avut o frecvență precară, au făcut un an prin Spania, dacă l-au făcut, au mai făcut 2 ani prin România, după care au plecat încă un an prin Germania. Sau n-au plecat pe nicăieri, dar nici la școală nu sunt. Pentru că au, eu știu, munci în gospodărie, s-o să trezesc târziu, că dorm târziu și nu interesează pe nimeni, rămân cu bunicii și bunicii sunt mai înțelegători și nu-i trimit la școală. Și atunci ajung în clasa 5-a, de aceea vedem la admiterea la liceu elevi de 2, 3, 4 care intră la licee teoretice pentru că nu avem medie. Și pentru că avem mediile astea, tema este a doua, de ce accedă și de ce nu avem o medie de admitere. Până la urmă trebuie să ne preocupăm ca toți elevii să poată să rezolve anumite probleme și să ajungă la un anumit nivel de cunoștințe. Este clar că nu poate să fie un procent de 100%, dar să fie cât mai mic de elevi care
nu reușesc să promoveze clasa sau nu reușesc să iau în medie peste 5 la aceste examene naționale sau la testele PISA și să te duci țintit pe acele grupuri de elevi și să faci programe cu finanțare europene, cu pregătire suplimentară, pentru că pregătirea suplimentară face diferența, doamna Narcisa. În primul rând, frecvența școlară. Dacă nu vii la școală, ai rupt legătura cu școala, este imposibil să mai poți face ceva cu un copil. Și de aceea, eu am ridicat de multe ori problema unei instituții serioase, sănătoase, care să se preocupe de aceste familii ai căror copii nu ajung la școală. Dacă lași doar în sarcina școlii, s-a făcut în cadrul poliției un departament sau ceva de genul ăsta, poliția școlară, unde se ia act de un elev sau altul care nu ajunge și se rezolvă o problemă. Dar nouă ne trebuie o instituție serioasă cu psihologi, cu pedagogi, cu juriști, cu oameni din școală, cu oameni din comunitate. Aș fi curioasă dacă există vreun edil local care a amendat vreodată o familie pentru faptul că nu-și trimite copilul la școală sau nu-l trimite cu o frecvență favorabilă studiului. Procedura este foarte simplă aici, dar de aplicat nu se aplică. Unitățile de învățământ prin Consiliul de Administrație trebuie să înștiințeze primarul și primarul prin poliția locală să amendeze familia. Poate ori fi, eu nu am cunoștință de așa ceva. Este un proces foarte, foarte delicat și de aceea era bine, în loc de această agenție română de asigurare a calității instituită la nivelul fiecărui județ. Noi avem o agenție națională care vine și face valori externe ale unităților de învățământ, bineînțeles cu colaboratori prin toată țara, și prin noua lege s-a înființat o agenție județeană cu un corp comun, cu director, cu secretar, cu șofer, cu inspector, cu un aparat întreg să controleze școlile. Încă o agenție, încă un organism, încă o instituție care vine să controleze școlile. De și parcă mai apoi avem și o instituție care să vină să preia rezultatele de la instituția de control și să rezolve cele apărute, problemele apărute? Problemele apărute? Mi se pare că la noi rămâne așa, fără finalitate. Le constatăm, eventual penalizăm, muștruluim cadrul didactic și mai apoi ce facem? Păi se întoarce tot către cadrul didactic. Dar ce face, vorbeam mai înainte, ce face cadrul didactic în situația în care un elev nu-i vine la școală? Se duce la oră: dragi copii, stați aici, că mă duc până la ușa părinților să-i bat la ușa să văd unde e copilul sau cum. Cine preia problema respectivă? O transmit directorului școlii. Păi într-o școală în care am 20 de copii e una, dar într-o școală unde am 200 de copii cu probleme este alta și nu se mai duce nimeni astăzi la ușa familie să-i bată în poartă, să strige peste poartă unde ți-e copilul, că au fost tot felul de situații în pandemie când treceau cu fișe, nu veneau copii, n-aveau acces la, că și atunci a fost altă situație unde avem un decalaj de 2 ani de zile a unor copii care termină acum clasa a 4-a sau a 3-a, care au început clasa pregătitoare sau a 1-a și au început direct în pandemie, direct pe calculator. Vă dați seama despre ce vorbim noi acum și nu s-au făcut nicio statistică, despre ce copii vorbim în condițiile în care în mediul rural nu au avut acces la internet, la tabletă, la calculator, n-a fost nimeni cu ei acasă, ce întârzieri pot să aibă de cunoștințe. Am avut colegi care s-au dus cu fișe de lucru la poarta părinților, le-au lăsat în poște, le-au aruncat peste poartă, în așa fel încât copiii să rezolve respectivele fișe. Vorbim de două românii diferite. Așa cum vorbim despre elevii care și familie care se preocupă să-și aducă copiii la școală, se preocupă de educație în paralel cu țările civilizate, unde acolo școlile toate sunt unitare, universale, adică nu găsim într-una condiții mai mari, condiții de când intri pe poarta unității, împrejmuire, condiții, sală de sport, cantină, cămin, laboratoare, cabinete, că nu vorbim doar de tablete, că multe au școala se face doar cu tableta, pe momentul în care îl duci la școală pe tabletă, când se duce acasă, îl lasă pe tabletă, păi ăla devine legumă, în 5 ani de zile copilul ăla e rupt total de realitate. Da, nu mai socializează, trăiește în lumea virtuală, doar pe tabletă. Deci este exclus dacă vorbim doar despre rezolvarea unor probleme prin tabletă. Deci, în primul rând, copilul trebuie să ajungă la școală. Familia este obligată prin lege
prin legea sistemului de învățământ preuniversitar, prin codul penal, este obligat să aducă copilul la școală, că nu se pune în aplicare. N-am văzut părinții cercetați penal, arestați, că nu și-au adus copiii la școală, așa cum se întâmplă în Franța sau în Germania. Dacă pleacă cu o zi mai devreme, până să se termine școala, dacă e vacanță să ia vineri și am plecat de joi și mă prinde poliția pe stradă cu copilul în aeroport, în gară, că vreau să plec undeva, intru într-o bază de date, primesc o amendă usturătoare și a doua oară îți ia copilul. Adică acolo sunt lucruri foarte lini. Nu-și permite nimeni să plece cu copilul de la școală pentru că statul ți-a copilul, efectiv. Pentru că acolo statul este cu certitudine interesat de binele. Pentru că pe statul respectiv nu vrea să-l doară capul mai târziu. Aici este problema. Da? În momentul în care investești de mic, atât pui presiune pe familie, așa că copiii la școală. Finanțează școala, fie că prin dotări, așa cum spuneam, o instituție care să fie atrăgătoare pentru copil, dai burse. Bine, nu burse, cum a fost cazul nefericit, bursă de merit la nota 3 sau 4. Cum a rămas cu aceste burse până la urmă? Procedura va fi schimbată în anul școlar următor. A pornit strâmb, se va corecta, că nu putea să se corecteze în timpul anului, odată ce a fost publicat ordinul respectiv prin acordarea burselor școlare. Termenul este nefericit. Ideea a fost bună. Termenul nefericit. Exact ca evaluarea despre care vorbeam. Adică ai olimpici, îți dau bani, ai olimpici, nu-ți dau bani. Și aici la fel. Ai nota 4 și nota 9, intri sub incidentul unei burse de merit. Termenul a fost defectuos. Ideea a fost alta. Să acordă o bursă și a unui copil care nu frecventează școala sau nu ia o anumită notă pentru a-l încuraja să vină la școală și să se pregătească mai mult. Asta a fost ideea de bază ca și elevilor la învățământul profesional. Dă-le o bursă mai mare cu condiția să vină la școală. Eu nu am interesul copilul să figureze doar în catalog. Interesul meu e copilul să vină la școală. După care interesul meu este să se preocupe de școală. În momentul în care nu... Vedeți că trăim în altă lume, asta e realitatea. Nu-l atragi pe copil cu nimic. Școală nu-i dai, condiții nu-i dai, o bursă nu-i dai și atunci și ce spune, băi, eu nu pot să vin, că nu am condiții nici acasă, n-am ce să mănânc, nu pot să vin, trebuie să mă preocup de familie, familia e plecată, te mir pe unde, trebuie să merg cu ei. Și atunci copilul ăla, și nu e unul, este un fenomen, rămân fără școală, rămân fără educație și ne minunăm de ce pe stradă, de ce procentul crește de violență, de lipsă de educație, de lipsă de implicare. Și când devine o proporție de 50 cu 50, nu vei mai gestiona și nu vei mai stă. De aceea, haideți să investim încă de la creșă în copii cu burse atractive țintite, în funcție de mediu, de favorizat, de condiții, să aducem școala la un minifel și vom, când ajunge copilul 18 ani, vom culege rezultatele. Pentru că altfel, indiferența asta a unor copii care nu vor să vină la școală, o lipsă de educație, se răsfrânge asupra societății, asupra tuturor. Noi, prin greva de anul trecut, prin câștigarea demnității și prin semnalul pe care l-am tras, nu a fost doar pentru noi. Că mă întorc și ne întoarcem poate de multe ori la acest vector al învățământului preuniversitar, patronul nostru spiritual, Spiru Haret, care spunea la 1900 un lucru foarte, foarte interesant, că și-a dorit ca din dascări să facă acea forță îndreptată asupra ignoranței și asupra decăderii întregii societăți. Iată cât de profundă este această sintagmă. Deci el dorea ca și cancelaria să o facă o forță împotriva decăderii statului, asupra ignoranței statului. Iar noi am tras un semnal de alarmă că nici noi nu mai putem. Și noi trăim cu salarii mici, în școli poate fără dotări și încă o dată felicitări tuturor primarilor, consiliilor locale care se preocupă de grădinițe, de creșe, de școli, de licee, să le doteze, să întrebe și să țină pasul cu tehnologia. Dar sunt și multe comunități foarte sărace care poate chiar nu au, nu pot să facă nimic și atunci statul, fiind neputincios că nu a alocat acel 6%, adică dați-mi, dacă îmi dați 6%, nu am ce să fac cu banii, că a fost și asta o exprimare foarte plastică a unui ministru. Dacă îmi dați acum 6%, eu n-am ce să fac cu banii. Mă înțelegeți? Am căzut toți pe jos. Noua lege s-a schimbat 6% cu 15% și nu mai e din PIB, e din produsul general consolidat.
alt artificiu matematic. Care este cu totul și cu totul altceva. Care e cu totul și cu totul altceva și probabil se va da 6%. Lumea e amețită, știa ceva de 6% din PIB, dar e 6% din produsul general consolidat, care nu e 15% din produsul general consolidat, este echivalentul 6% din PIB. Și dacă se va ajunge la 6%, probabil lumea va înțelege că s-a dat 6%, bravo, felicitări, dar e o altă discuție. Deci de aceea ne trebuie bani să aducem școlile la un nivel, să le oferim condiții și să fie un mediu în care copilul se regăsește. Copilul trebuie să stea la școală, nu pe stradă. Copilul trebuie să stea la școală și nu acasă toată ziua, și ar trebui ca porțile școlii să avem personal salariat angajat ca elevul să rămână și după cursuri în școală. Așa cum elevii care răzbat, ai căror părinți reușesc să îi ducă la un after school, la o școală după școală. Care, asta face diferența, doamna Narcisa. Și sunt foarte puține familii care își permit acest lucru. Pentru că noi nu avem tichete educaționale care să acopere acest serviciu, școală după școală. În condițiile în care tu nu vii nici la școală. De multe ori auzi sintagma că lecția trebuie să pleci cu ea învățată din clasă. Păi n-ai o materie. Ai 10 materii, 15, toate cu importanța lor. Că mulți, să mai eliminăm din materii și am rezolvat problema. Deci mai eliminăm din materii, mai dăm afară din profesori și am rezolvat. N-am rezolvat nimic. Pentru că trebuie să învățăm din fiecare câte puțin. Pentru că viața e mai complicată, nu e formată pe discipline, pe matematică. Viața este matematică. Nu, viața nu e formată pe discipline. Și atunci trebuie să învăț din fiecare câte puțin, în așa fel încât să pot să mă descurc în viață. Nu pot să le elimin. Că sunt tot felul de teorii, să le combinăm A cu B, B cu C, A, B, C, tot felul de teorii, dar când se trage linie, totul este contabilicește. Să gândesc de unde să mai reducă bani și nici de cum să reușesc eu să fac o lecție atractivă, o programă atractivă și un mediu atractiv. Citeam o declarație a unei eleve de clasa 7-8-a, care a plecat în Spania și spunea că avea și 6-7 ore pe zi și era extraordinar de mult, era epuizată și nu se poate. Și când a ajuns în Spania și a văzut că are vreo 10 ore, că trebuie să stea până la ora 16 în școală, că a zis că așa ceva nu se poate, numai că structurarea zilei, era cu totul altă. După un an de zile, a vorbit la superlativ și nu îi se părea cât de multe ore poate petrece la școală. Mult mai multe decât în România, dar este structurată cu totul și cu totul altfel. Adică copilul, ce faci cu el? Dacă el va sta 4 ore la școală, și la primar, și la gimnaziu, și la liceu, mulți părinți poate mă condamnă și vin și spun că am auzit teorii. Prea multă școală, trebuie să termine copilul, deci să stea 3, inclusiv la liceu, 3-4 ore pe zi. Și ce facem după 3 ore pe zi? Pentru că noi odată ne duceam acasă și ne pregăteam, studiam, aveam cheia de gât, știți cum era odată. Și ne luau și școala, și societatea, și părinții la rost. Și trebuia să venim acasă prima dată să ne deschidem cărțile, caietele, să citim, să ne rezolvăm problemele, temele și dacă ne mai rămânea timp, o oră să ne și jucăm. Nu mai e cazul. Copilul are la îndemână tableta, telefonul și el a plecat de la școală și se scufundă în astfel de gadgeturi și atunci școala după școală rezolvă această temă. Rămâi la școală, mănânci acolo, te joci acolo, îți faci temele acolo. Există premise ca în viitorul apropiat să avem implementat la nivelul României acest sistem? Nu. Deci nu avem nici măcar speranța. Nu există și plec în continuare de la acel buget care termenul din nou este prorogat, deci legea a intrat în vigoare, dar aceste termene cu bugetul, bine, sunt prevăzute la început, că vor intra în vigoare cu anul 2024-2025. Nu va fi așa. Se prorogă și s-a prorogat orice temen legat de bani. Și pot să aduc aici în atenție de contarea cheltuielor de navetă, care ne-a zbătut în lege, având colegi care nu pot intra în posesia navetei din motive și așa cum în urmă cu 6 ani de zile salariile au trecut de la autoritățile locale la prim-ministerul educației, așa ar fi trebuit să fie preluate și aceste decontări de navetă. Prin această lege
s-a reușit să se promoveze decontarea cheltuielor de navetă de la bugetul de stat, nu numai pentru personal didactic, ci și pentru nedidactic, pentru că vedeți dumneavoastră că au migrat, populația a migrat din mediul rural, unde nu-și găsește serviciu, către urban, și au salariile mai mici și nu ar fi corect să nu se deconteze și pentru ei cheltuielile de navetă, și s-a prorogat termenul ăsta. Avem un fond de premiere de 2% din fondul de salarii, vorbeam de acea plată diferențiată, de se poate face la un moment dat, nu vorbim de salariul de bază. Salariul de bază este tabu, nu ne jucăm acolo că luna asta e mai puțin, luna viitoare e mai mult și tot așa. Nu se pune problema la ce primești în plus, în funcție de performanțele pe care le aduci, și performanțele poate să fie o întreagă listă de criterii de la unitate la unitate, în funcție de nivelul unității. Pentru că, așa cum am spus, sunt licee bune și foarte bune, cu rezultate la olimpiade, la concursuri, implicarea cadrului didactic. Până la urmă... Dar și materialul pe care se lucrează este cu totul și cu totul altfel. Cred că aici ar trebui să ne gândim mai serios în momentul în care punem verdicte cu privire la anumite cadre didactice sau la anumite unități de învățământ. Domn profesor, vă mulțumesc că ne-ați fost partener de dialog și astăzi. Mult succes în activitățile derulate. Vă mulțumesc și eu, urez colegilor mei o vară cât mai răcuroasă, să obțină rezultate deosebite la examene naționale sau la examenul de definitivă sau titularizare pe care îl susțin în vara asta. Copiilor, la fel, succes în fața examenului maturității și în fața evaluării naționale, să ajungă la liceul pe care și-l doresc. Și să sperăm că 1 septembrie, iată, după această febră a negocierilor și a discuțiilor, să nu ne afecteze pe noi ca școală problemele acestea politice, noi să fim canalizați pe ceea ce înseamnă proces de învățământ, iar decidenții politici să-și facă datoria și să se uite, sper să înceapă să se uite, pentru că am intrat deja pe alt drum, cu altă atenție, începând de anul trecut, și să sperăm că în continuare așa va fi și pe viitor. Toate cele bune, la revedere!